Dacă aveți probleme cu ABS-ul, aici avem o Toyota Aygo din 2015. Dacă se vede atât de bine, este un pic murdar. Bănuim senzorul de la ABS. Nu știm exact. Da, am zis că o să-i facem o verificare. Să vedem ce probleme avem. După cum se poate vedea, senzorul roată dreapta față întrerupt, după cum și așteptam. Dacă se poate vedea că avem și în istoric această problemă. Deci de aceea avem ABS-ul pornit și cu tracțiune. Bun, noi defacem senzorul. Da, într-adevăr, am cumpărat un alt senzor. Acesta este senzorul nou. Să mergem să vedem dacă putem să-l punem. L-am L-am demontat, aici este locul lui, este prins cu un șurub de 6 mm. Acum urmează să-l montăm pe cel nou, adică pe acesta, și vedem rezultatul. Cam asta este senzorul nou. Este montat, acum să vedem rezultatul. Acum am pornit contactul. Deja au dispărut. Deci erorile nu mai există. Dăm o verificare și pe tester. Vedem despre ce este vorba. Sper să se vadă. Fără că am plouă. Aici dăm o ștergere. Ștergeți erorile. Fără coduri de defect. Îi mai dăm o testare fără coduri de defect. Problemă rezolvat. Mulțumesc pentru vizualizare.